Ai observat vreodată că unele șaurme sunt delicioase, iar altele parcă îți cad greu imediat? Eu sunt Sara de la Shaurma și hai să-ți explic de ce se întâmplă asta. Nu, de cele mai multe ori nu sosurile sunt problema. Și nici lipia. Diferența mare apare la carne. Mai exact, la cum este gătită. O shaurma făcută corect se gătește lent, pe rotisor. Grăsimea se scurge treptat, iar carnea rămâne suculentă, nu înnecată în ulei. În schimb, când carnea e gătită prea rapid sau reîncălzită, se întâmplă două lucruri. Devine mai grea și mult mai grasă. Și exact asta simți după. Balonare, greutate, disconfort. Mai e un detaliu pe care puțini îl observă. Shaurma bună nu are nevoie de foarte mult sos, pentru că are gust din carne, nu din adaosuri. Acum sunt curioasă. Ai mâncat vreodată o shaurma care a fost delicioasă, dar te-a făcut să spui, nu mai pot? Scrie în comentarii unde ai pățit asta. Dacă vrei să afli cum recunoști o shaurma bună încă din primele mușcături, dă un like și abonează-te la canalul Shaurma. Eu sunt Sara de la Shaurma și urmează episodul următor.